Am pornit un nou videoclip pentru că l-am închis pe ăla de proces sunt. Da, nu ziceți nimic, vă rog. Chiar vă rog, nu ziceți nimic. L-am închis pe ăla fără să vreau și este continuarea a doua. Să-l postez și pe ăla și după aia să vă uitați și la asta. Ca să fie gen cap-coadă. Haide bre de ready. Deci, Patrick, deci câte star drop-uri mitice sau epice ți-au picat ție până acum? 2. Deci 2 mitice și 2 epice? 2 mitice și o epică. E destul de bine 2 mitice. Mie ieri mi-a picat o legendară, dar mi-a picat gen sas. Să zic așa. Rare și încearcă să stai apropiat de mine că eu nu pot să trag. Bro, eu dacă de ce nu poți să tragi? Iar cu bagul ăla? Da, iarăși, nu mai suport. Mama, hai că i-am tras, Mă, dai, haide, dai. Am uitat că trebuie să... Bro, da, tu încearcă doar să nu mori, ok? Da. Că dacă mor eu, e ok. Că mai ești tu. Nu te mai duce bro la aia. Trag și eu ca ultimul noob. Cu Angelo. Mori! Bun. Și bam. Mamă! Hai mă, vin încoace. Dacă ai tupeu. Nu mai! M-au omorât. Fugi, că-s doi. Vezi că i-am murit. Încercă să stai undeva în siguranță. Stai să... Nu ieși din... Braș. Te-a văzut, n-ai să mă fac. Este că m-am spawnat și eu. Nu-i nimeni. Doar că e... Omoră-l pe Dynamite. Că mă enervează. Mamă, mai sunt doar ăștia doi. O să mor. Dar cine, doamne, țipă la tine, Patrick? Nu eu! Ești pula morții tăi. Am adus... Putu-ți gâtul mătii să-ți fut. Acum îți iei bagajele și pleci din casa. Bine, s-a întâmplat ceva foarte ciudat, să nu zici nimic în chat. În comentarii, adică. Stați un pic. Ce, doamne, s-a întâmplat? Nimic. Cearta? Dar cum să te cerți atâta timp? Eu nu înțeleg. Deci tu retur to lobby. Ești, mă, din meci. Așa. Nici nu vreau să știu cum te simți tu acum. Mă, nu știi pe cine să cauți? Ești vinovat. Nu știi pe cine să găsești vinovat? Să dai vina. De rege. Nu te-a răspuns la comentarii. Aia a făcut să dai vina pe el. Ai luat-o pe asta. Nu știi pe cine să dai vina. Te-ai terorizat. Că vrei marfă și astea? Nu e bine, a? Să nu spui. Bine. Ok.
Oricum, chiar dacă se aude tot, dar nu spun nimic. Oricum pe videoclip nu se aude. Ba da. Ba, că înjurăturile nu mai știi că nu se aud. Da, trebuie să faci tu o setare și greu să faci setarea aia. Eu nu am. Și de aia. Mai cu mami? Unde? O lași băiatul aici până nu te văd eu că ești în regulă, nu pleacă de nu poate. Leon are foarte multă viață. Lasă-mă pe mine un pic. Ăla nu e Leon. Și e Mac. Vezi că e... Mamă, o să mor. Ca să știi. Eu pot să fug acum. Deci eu bam. Hai că m-am dus și eu ca prost în zonă. Au, one hit. Hai că pot să fug. Am fugit și eu de m-am rupt. Dă-i. Bun. Mamă, dar ce repede aleargă. Plecăm azi, mă, de aici. Ok. Nu, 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 vezi că te-ai spawnat. Dă-i, Lucky, dă-i. Te-a prins. O să te omoare. Mă mai auzi, Patrick? Da, te aud. Deci cred că știu foarte bine cum te simți acum, dacă mă crezi. Stai un pic, bai. Simți? Da, eu m-am bipărnit, doar că s-a certat și eu o grămadă. Știu cum te simți. Doredi. Nu o să spun absolut nimic. Când Da, eu nu înțeleg. De la ce a început cearta asta? Tăi, lui mami. Știu, dar de la ce? De la lucruri mici sau ce, doamne? Au. Ah, ce aproape. Mori. Mama, i-am tras one hit lui Bea. Lui Bea bere. I-am tras one hit. Mă, Bea bere. Tu n-ai să-mi faci, mă, mie Bea bere. Eu beau bere. Eu beau bere. Și acum o să mor vere. L-am lăsat eu pe ăla și de-aia le-am murit. Vezi că o să mor. Am murit. Ai murit? Nu! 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 Bro, da, de ce e așa de bun, low? Da. De ce e așa de bun? Nu înțeleg. Mă aud. Te aud. După ce mi se încarcă și mie nici în Fortnite. Păi nu merg serverele, n-ai cum. După update, îți zice că server not responding. Deci nu merg serverele. Pentru că e mama lui de event. Dacă n-ar fi existat eventul ăsta, am fi intrat de 2 ore. A lăsat să intrăm de dimineața până acum. Dar trebuia să faci update-ul și gata. Da, ăștia se încăpățânează că... Tu știi cât e ceasul la ei? E ora 7. La ei. Și lelele să se ridice din pat, să facă și să se pună pe treabă. Eu stau aici de cred că o oră să mi se încarce mama lui de Fortnite. Mă enervează. Și dă-i ready. Deci, efectiv, n-am văzut niciodată așa să fie așa de gen, așa de leneș Fortnite-ul. Aia din America trebuie să lucreze 14 ore. Nu, 2 ore și gata, aia a fost. După aia stau cu capul pe geam. Că cam așa am făcut, dacă nu știai. M-am uitat un pic pe YouTube m-am uitat un pic pe YouTube să caut. Și efectiv chiar asta s-a întâmplat. Au stat cu burta la soare. O grămadă, deschid dau one hit lui Bea.
Dacă mi-o dai pe Bea, eu îi dau one hit. Lui Bea. Azi e 6. Ce? Rareș, Da, zi. e season 6. Nu, e chapter 5, season 2. Nu! E primul căcăciosul. Vezi că a murit. M-a prins de la... Fugi, că n-ai să-i faci. Decât să te omoare. Eu ți-am zis să fugi. Nu aveai ce să-i faci, avea 9. Da. Dar mai bine fugeai. Bro, efectiv, eu de la 4300 de trofee n-am mai evoluat deloc. Bro, vreau azi neapărat pe stu. Deci dacă nu le iau azi pe stu, fac urât. Eu mai am doar 3 skin-uri rare. După aia gata. Mă stai puțin să văd ce face cățelul. Dacă nu știți, nu arată cățel. Abonaților. Cățel. E somnoros. E jucăuș. E fix lângă mine. Dacă nu știi, Patrick, mă linge. Hai, fă nani. Și al meu e la țară. Hai, alegi și tu un alt brawler. Un alt brawler? Bro, vine cățelul meu după mine. Ce mă zic? Vrei să mă sperii? Da, server not respawn. Mie nu mă interesează. Stau aici cu zic. Stai un pic. Sincer, nu știu pe cine să iau. Stai că le iau pe Brock capa. Bro, ia-ți și tu un skin care are mai puțin de tier 10. Deci la tine Dărli are tier 12. Alege și tu iau și tu pe Doamne. Pe Colette, Mortis, Larian Lauri, Shelly, Edgar, nu? Colt, 8-bit, Brock, Jesse sau Rosa, nu contează. Din chestii, așa. Okay. Mă, nu mă linge, mă. Trebuie să te mângăi, nebunaticu. Acum că cel meu ninge telefonul. Mă, lasă-mă telefonul. Sigur că lângă mine. Au. Nu mă mușca, mă. Mamă, ce strănută al meu. Mamă, vezi că-s doi pipilei la mine. Uite acolo. Mamă, bula fugit de nebun. Au. Mă, dar lasă-mă, mă, nu mă mai mușca. Au! Mă doare, nu înțelegi. Vezi că e foarte leu, dă-i una. Bun. Ia toate alea, ia-le și pe ale mele și fugi. Fugi că n-ai să le faci. O să te omoare că e spamagie rău, mai si. Mamă, da, mamă. Mamă, dar ce fierbe limba. Cățelului meu. N-am de aici. Că n-ai servici. Trebuie să ții și tu, mă, în servici. Ca să fii mai de treabă. Mori. Vezi că mai e unul. Bun. Bam, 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 bam. Dă-i. Bun. Hai că mai e unul. Joc bine cu Mortis, nu? Păi vrei să vezi cum joc eu cu Mortis și este efectiv mortal. Vezi că e la mine. E grif. Mori. Bun. Mi-am tras pam. Gen așa. Da, nu mai pot juca nici cu Brock. Joacă-te cu Dărli, ca să-i spamăm. Păi Dărli are peste level 10. Dacă mi iau pe Jack. Am și așa de level 7. Nu mă linge, mă.
Cățel. Dar de ce nu ți l-ai luat pe Angelo? Pentru că are level destul de mare. Eu de-aia am vrut să-mi iau un skin cu mai puține trofee. Bro, eu știi ce vreau să fac? Deci, efectiv, Doamne, nu asta. Bro, dar știi ce vrea mama la început să cumpere? Ea nu vrea cățel. Ea vrea să-mi cumpere un pește, a cumpărat odată un pește. Acum a vrut să cumpere un papagal. Și după aia a vrut să-mi cumpere pisică, dar a zis că pisica e deja enervantă și am luat un cățel. Deci de la un pește am ajuns să cumpărăm cățel, ești nebun? Cum vine asta? Mamă, i-am rupt pe cocoașe. Și Jackie e foarte bună. Păi Jackie, dacă o prinzi de la îndepărtare, e foarte ușor să o învingi, dar când te prinde de la apropiere, nu mai ai șanse de scăpare. Mă, nu mușca, nu mușcăm. Cățel. Nu, dar știi cât am dat pe cățel? Pe cățel am dat 700 de lei. Și pe toate prostiile lui am dat fix 1000 de lei pentru tot. Pentru cățel și pentru tot pachetul lui. 1000 de lei. 1000 de lei în cățel. Nu, Doamne, 700 de lei în cățel. După aia și mai trebuia și pled și de-asta de apă. Și ne mai trebuie și mâncare. Și ne mai trebuie și șervețele speciale. Și jucării. Da, exact. Și au, mamă, ce zgârie nebunul. What? Îmi scrie server offline. Știu, ți-am zis, nu merge. Fănetul. Serverele nu s-a prins, eu ți-am spus de mult. Că e degeaba update-ul ăla. Știi la ce oră... Mamă, ce mi-a tras. O să te omoare, că spamangii rău ăștia. Fug. De ce nu mi-a fugit? Mâinile sus. Ziggy, mâinile sus. Mâinile sus, lăbuțele sus. Ia, bum, bum, bum. M-am zis de bete să fac 2000. Bă, dar tu știi că, cum zicem? Tu știi că, cum zicem, Fortnite-ul Lego o să mai existe. Adică toate astea o să mai existe, doar că o să se schimbe harta de Battle Royale. O să fie cu Grecia antică și o să fie o armă. Nu e mitică, e epică. Efectiv, când pui ținta, merge să pui ținta normală sau poți să pui cu infraroșu sau poți să pui să vezi oasele. Și e șmecher arma, chiar dacă e epică. E un fel de asalt plus crossbow. Un fel de combinație de asta. Da, plus sniper, exact. E o combinație ciudată. Bro, dar de ce ai ieșit din party? Mi-am băit. De ce ai ieșit? Nu știu, am dat în greșeală. Hai, mă, încă 100 de trofee. Încă 100 și le iei și tu pe Angelo. Ia, cățel, cățel! Deci știi cât de agitat eram când vreau să luăm cățelul? Deci efectiv chiar am vomitat. La cât de agitat eram, am vomitat. Dar ia, trimite-mi poză cu cățelul tău, dăm FaceTime. Ok, stai un pic acum. Vrei FaceTime? Da. Stai un pic că... Ia uite-l. Ia uite-l. Ia uite-l pe periculosul. Periculosul casei. Gâr, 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 gâr. Gâr, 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 gâr. Periculosul. Periculosul. Uite, periculosul. Periculosul. Și eu am unul, dar nu pot să ți-l arăt pentru că e la țară. Am văzut, e mare al tău. Al meu de-abia are 3 luni. Al tău cât are? 3 ani? Mamă! Deci tu în loc de luni, tu ai ani. Au! Al meu, deci știi cât ce dinți mare al meu? Deci cățelul meu are niște dinți mari, deci dacă ți bagă în piele, deci că ți-a intrat un glonț. Efectiv așa de tare doare. Și de-aia am cumpărat multe jucării de rost. I-am cumpărat o jucărie care și mie îmi place când apeși
E foarte satisfying. Și cred că îi place și lui, că toată ziua se joacă cu ea să mă mușcă pe mine de degete până țip și se sperie. Ardă-mi și mie ăsta, I am the drama. Adică dă și tu Au. Pe cine? Au, mă! Magitatule, dă-te jos de pe mine. Mamă, deci știi cât de enervant e? Mamă, știu unde mă linge, știi tu unde? Știu unde mă linge, nu? Chiar acolo mă linge, unde știi tu unde? La cu... Exact, fix acolo mă linge acum. Doar că am pantaloni pe mine și nu prea are cum, dar linge pantalonii și mi-a ajuns până acolo. Mă rog, Mă, dar nu mai băga-mă limba în pantaloni. Ce doamne, îți plac pantalonii mei, au! Mă, dă-te mă jos de pe mine. Periculosul! Mă, periculosule! Mamă, s-ar putea să pierdem 100 la mine. Rocking the bougie bayou aesthetic. Dar știi că Sasha imite efectiv toate sunetele de la Mortis? Ce? Sasha. Da, Sasha când zice ceva imită toate, când îl ia pe Mortis imită toate sunetele de la el. Buzzing, baby. E foarte sas. Au, mamă ce... Mi-a tras una. Bun! Oh, it's all love. Trebuie să recunosc. Bă, dar știi ce zice Angelo? Zice că iubirea învinge niciodată. Doamne, iubirea învinge mereu. Doamne ferește. Mor. Breathe in the awesomeness. Nu, vin. Așteaptă-mă și... Bam. Bam. Vezi că doar că eu trebuie să tingem până la final, dacă să tragă mai mult. Eu pot să dau gen ca Amber. Doar că dă foarte puțin dacă dau ca Amber. Mama, vezi că e Piper și știi Angelo. Vezi? Cea mai bună. Asta e cea mai bună combinație, știi de ce? Pentru că amândoi sunt de îndepărtare. Și mi-i trage una Piper. Uite puțin. E Piper și Angelo în echipă. Și nu prea am ce să le fac. Nu, Edgarel cu păr pe el. Că structura iubirii învinge. Doamne, dar câtă iubire ai, mă, tu în tine. Ai iubire de te rupi în două. Nu! O să mor. Ba da. Ran! Nu, m-am dus în zonă. Eu n-am văzut zona, dacă nu crezi. Vino mai aici. Ce fugi atâta? Hai, dă-i. Dă-i că am încercat să rezist. Dă-i. Așa. A, o să te moare Piper. Da, oricum, Piper e cea mai spamangie. Ba nu e spamangie. E sniperistă. Și e foarte enervantă, știi de ce? Pentru că pe ei nu trebuie să-i ții până la final glonțul ca să tragă mult. Doar că al meu trage de numai în depărtare și un pic mai OP pentru că poate zbura peste apă. Câte credite? Câte credite trebuie pentru Angelo? 925. Am mult și mult mai mult. Bro, da, dacă tu faci 2000 de trofei, îți dă 925. Parcă așa era, asta e mult. Deci tu vrei să faci 2000 de... Da, 2000 de trofei, 925 de credite. Au! Bro, dar tu știi că Răzva are trofee egale cu nociv? Giving Cupid core. Bine, da, vreau să știu că asta este recunosc că e skin-ul tău preferat, dar... Nu e. Nu, bro, deci crede-mă. Știi care e skin-ul meu preferat? Era. E skin-ul meu preferat pe Fortnite. Cel mai mișto skin pe care l-am văzut. Apa, hate? Îți dau hate. Ce mă? Bro, dar eu eram în aer, efectiv. Cum mi-a dat damage dacă eu eram în aer?
Eu mi-am dat fly. Fly, got of fly. Așa se numește puterea. Da. Cățel nebunatic! Cățel! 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 Mă, cățel! Mă, cățelul meu! Eu nu mai joc cu Angelo, că ne bagă cu ce mai nebun cu el. Hai să jucăm niște game crab. Că n-am mai jucat de 1000 de ani. Ok, hai boss fight. Pe normal, aici trebuie să ții unii spamangie. Berlin nu e bun, crede-mă. Ne trebuie 8-bit, nu le-au pe 8-bit. Uite, gen, ia-ți-l tu pe Colt. Sau stai că mi le iau eu pe Colt și altul pe 8-bit, că eu am level 9 pe Colt. Time for trouble. Ok, deci avem un Rico care are legendar. Da. Nu, fac super la bătă, cățel. Nu sunt speriat, nu sunt doamne l-a lovit. Tu deja ai murit, bravo. Nu trebuie să te apropii, bro, de el, trebuie să tragi gen așa. Bam, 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 bam. Fugi un pic. Au. Și uite, bam, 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 bam. Vezi, așa trebuie să se joci cu spamantii. Trebuie să fugi și bam, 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 bam. Exact. Gen, fugi și dai. Fugi și dai, pentru că tu poți să dai de la îndepărtare. Ia uite. Bă, da, cu spamantii e destul de ușor să joci, de ce? Pentru că cu spamantii doar tragi și fugi și te ascunzi. Doar asta faci cu spamantii. Ia uite, eu fug și dau în același timp. Mori. Bam, bam, bam. Mamă, dar mai vin mulți roboți de ăștia cu pumni. De caca, au pumni mănușile alea. Dar tu unde ești? Eu sunt singurul care nu mai văd. Auzi, stai că-l văd pe Rico. Auzi, stai că te văd pe Rico. Uite, vezi, așa trebuie să joci. Bam, bam, bam. Te duci aici. Bam. Ba, ba, bam, ba, ba, bam. Nu trebuie să te apropii de el. Bam. Fugi. Că vin ăștia. Mamă, da. Mai vin mulți? Așa. Nu trebuie să te apropii de el. Fugi pe puțin. Că moare. Noi 27 ori. Mă, vină, mă, după mine. Lasă-l, mă, pe el. Dă-i la copilău. Fugi. Stai aici. Ba, ba, bam, ba, ba, bam, ba, ba, bam. Hai că e low. Fugi un pic. Mamă, ce ți-a dat una. Da. Dar oricum îl poate. Nu! Este pe mine. Uite, ba. Mâncar, trebuie să... Stai să vezi ce șmecherie, ia uite. Ba. Eu l-am făcut. Nu, eu i-am tras ultimul hit. Și nu da play again. Bă, dar unde e cățelul? A, uite-l. Doamne ferește. Am 1000 de credite. Pe bune? Păi dacă... N-ai cum să ai 1000 de credite dacă l-avei... Dacă aveai 1000 de credite, l-avei pe Angelo. Dar nu l-ai. Bă, dar tu știi că Angelo e foarte bun pe knockout. Vrei să-ți arăt de ce? Looking for a snack. Uite, stai să vezi cât de bun e pe knockout. Alegi... Poți să-mi l upgradezi pe oricine. Nu ți-a upgradat nimic. Haide, azi zici tu un skin pentru knockout. Ok? Pentru knockout. Upgrada pe cineva. Cine poate să-și ia... Bine! Ranked. Direct, fără. Drama. Haide, dă-i ready. Fără discuții, rank. Dă-i ready.
Dă-i ready. Nu trebuie să ți-l alegi acum, dă-i ready. O să vezi, doar dă-i ready și o să vezi. Bine, nu vine, nu pot să dau. Ce doamne, nu, de ce? Ai trebuie Look să mă, at da. my Vreau să nu fabulous telefon. wings. Deci intru pe Suggest Brawler. Ai 3 skin-uri. Oh, I won't fight, but I will buzz. Dă-i odată ready, dă-i doar ready. Eu știu că poți, dar nu vrei. Că ai 3 skin-uri cu 9 levele. De level 9, n-ai? Ai 3 skin-uri de level 9, nu înțeleg de ce nu vrea. Have much fear, Mortis is here. Dar pe bune chiar nu poți să dai ready? Nu. Sasi, baca. I bring you the gift of Acum darkness. pot să dau. Dă. Ia, I am the drama. Pot acum. e pe rang. E aici cu mine. Lasă-mă în pace. Au! Hai de la ranca. Hai de la ranca. Așa. Invitei. Nu mai invita pe nimeni. I am a creature of the night. Hai, dă ready. Stai un Nu ai puțin. Stai că puți. Pipilăul ăsta. Asta că l-ai tu. Gata, știu pe cine. You are a box, like a box. De ce ți-ai, bro? De ce ți-ai luat skin peste 160 de trofee? Zi-mi și mie. Am picat cu toți nebunii pământului. De ce, doamne, ai făcut asta? Zi-mi și mie. Dar vreau să întreb ceva. Și că nu știu. Atunci de ce ți le mai ales dacă nu știu? Uite-te puțin ce mă face. O să mor. Hai să faci. Tu te mai și bați. Bro, după ce vezi că ești și lău, tu te mai și bați. Doamne ferește. Mortis. Ia-l-ți-l pe Mortis. Care minus? Bringer of doom. Are trofeele sunt ok. Hai. Eu am 47 de trofee pe el. Jackie, Lecky. Sami Usta. Pentru că tu ai level 8 pe el, eu am level 6. Nu, e normal. Dar oricum nu contează foarte mult lemn. Ba da. Dacă tu l-ai de level 1 e degeaba. Efectiv degeaba. Sasha zice că contează cât ai. Da, contează levelul chiar contează, dar tire-ul nu contează de nicio. Bine, contează pentru că dacă ai tire-ul mic te joci cu player noob. Dacă ai tire-ul mare te joci cu player pro. Au. Deci că doare. Mă, vină, bă, încoace, ne bate ăsta fără niciun de ăla. Nu mai dor unul. Tu poți să-l bați mai ușor pe ăsta. Nu mai dea, o să se riască, nu mai trebuie. Tu doar stai și hilează-te și vezi că caută prin broace. Să știi că mai e unul care e destul de prost skin. Uite-l! Ești tu! Uite-l, ești tu!
Nu mă sun cu atât, tu, doamne, tu. Pe cam power, mamă, ce doare. Îmi schimb brațul, săr aici. E aici. I-am dat un pic de șut. Bro, dar oricum nu avea ce să facă, pentru că l-a trageam și eu spre mine, deci era imposibil să ne bată. Nu! Bă, dar noi nu avem cum să intrăm pe event, pentru că nu merg serverele împuțite. Bă, îmi arată server not responding. Știu, și mie mi-a arătat același lucru. Și mie la fel. Deci înseamnă că... O să fie mai târziu eventul. O să fie mai târziu eventul, nu o să fie acum. Eu credeam că a fost deja eventul și nu ne mai lasă. Nu, o să fie. Dacă era așa, mă enerva. Bă, dacă era cum am zis eu, mă enervam. Ok, și ce se întâmplă dacă te enervezi? I am a creature of the night. Mișto. Deci, când se enervează, când se enervează un copil, nu-i de glumă. Bro, să așa vezi că eu fac videoclip, zici și tu bună la oameni. Bună. I'll fix this situation. Bă, deci eu mă chinui de jumătate de ani să intru pe Fortnite, dar nu merge, că Fortnite nu merge. Deci îmi arată succesul video. Eu nu merge și mie mi-apare, deci mi-apare asta și dacă dau reîncercare, mi-apare cele mai mari prostii din lume. Deci nu mă las să fac nimic. Dacă există. Bă, la cât de răutăcios este Fortnite cu mine, mi-a dat timer ăla care m-a enervat când am pierdut primul meu event. 3 ore? Nu 3 ore, ăla de 30 de minute. Da, pentru că 30 de minute durează, deci 25 de minute durează un event. Că acel, gândește-te că acel de la m-a enervat. Faceați un pic amândoi. Bă, Rari, cum vine asta? Eu am bătut-o pe Piper, eu Mortis. Runda trecută am bătut-o pe Piper, eu cu 511 HP și când ea avea pentru că tu te-ai apropiat de ea și de la apropiere de mega puțin. Și de aia. Ea dă vreo 100 și de la apropiere. Bro, eu am luat pe Angelo și știu extrem de bine să joc cu el. Efectiv, m-am obișnuit. Bro, eu m-am obișnuit cu el. Eu chiar m-am obișnuit cu el. Deci nu mai e. Eu mă joc la Trophy Escape și deja, deci a devenit foarte bun Angelo. Bro, Angelo, știi la ce bun? Mie știu că e mai bun decât Piper, știi de ce? Pentru că el poate să tragă de la apropiere fără nicio problemă și trage și un pic mai mult damage. Adevărat? Dacă îi faci charge-ul ăla, Da, mare. Bro, uite puțin cât de sunt. Vino mai aici, te pun. Bă, e la Trophy Escape, eu știu ce trebuie să fac. Trebuie să ai multe trofee și să scapi cu ele. Serios? Cu bune? Da, acum ai time to escape. Da, adică gen trebuie să nu te omoare și trebuie să omori tu pe cineva ca să ai cât mai multe trofee și să nu mori ca să nu-ți pierzi trofeele. Știu. Dar tu știi că, dar tu știi că la jocul ăla poți să câștigi și 200 și 300 de trofee gratis, doar jucând un meci. Că trofeele alea ți le dă. Dar nu
mai dă bro cu Mortis, Patrick să fugi. Că nu prea folosit, îmi trebuie. Bă, Cojo nu mai da cu Mortis, că Mortis de fugit nu-i prea bun. Da, știu. Bine, e bun. E cel mai bun skin cu care poți să fugi în afară de Kid și Edgar. Dar e mai bun pentru damage, pentru chestiile astea. Pentru nebunirea playerilor. Pentru nebunirea playerilor. Știu, bă, deci, efectiv, eu joc acum. O să intru, o să îmi dai și mie invite la un partid. Trebuie să suntem într-un duo shadow. Și avem fiecare câte 7 power-uri. Rare, eu puteam să aleg să-l ia pe Leon sau puteam să aleg să-l pune pe ăsta. Bro, eu zic să ți-l iei pe Spike acolo, la alegerea aia. Pentru că mi se pare că Spike e cel mai OP de acolo. Spike și Leon sunt cei mai OP, Crow. Bro, și Leon e bun, și Leon e bun. Nu zic că nu e bun. Dacă zic că ăștia doi sunt cei mai buni, vezi că am murit. Ăștia doi sunt cei mai buni care ar fi. Vezi că e jos, uite-l, vezi că e Chester. Deci Rare și aici e la alegerea mea, că gen e pe riscul meu. Da, știu. Dar eu zic să-ți alegi ori, ce? Deci la mine în meci, mă jur eu, sunt 3, știi câți Angelo? Sunt 3 Angelo. Bro, eu odată am picat, acum câteva minute am picat eu cu Patrick într-un match în care erau 7 Angelo. Era aproape plin harta de Angelo. Bro, eu vreau să-l ajut pe Patrick să-l ia pe Angelo, știi de ce? Pentru că el mai are un pic și face 2000 de trofee. El mai are un pic și face 2000 de trofee și când face 2000, îl ia pe Angelo. O să mor. Sunt 2 Angelo pe mine, sunt 2 Angelo pe mine. Uite-l, vezi că sunt... Mamă! O să te omoare. Știu. E foarte greu, bro. Mi-l iau eu pe Angelo, că am învățat extrem de bine să joc el, ok? PLS. Am învățat extrem de bine să joc cu Angelo. But I will. Nu am și power pe el. Look at my Deci o să mai... Uite puțin cât am eu pe Angelo și uite cât ai tu. Și nu mi-l iau eu pe Tic, pentru că l-am de level 1. Și nu e bun de nimic, Tic. De cine, mă? Pe Tic! Vezi că jucăm la knockout. Cojo, lasă-l tu pe Mortis acolo în treburile lui. Da. Că Mortis nu-i bun. Stai, îți zic eu. I-am propus fabulous and ia-l pe Edgar. Îl iau eu pe Edgar sau cine să-l ia pe Edgar? Cojo. Bun, l-am luat eu fără să vreau. I bring Tears by Angelo. Nu ești. Bro, Edgar e mai bun decât ăsta, decât Mortis. Da. Zi tu, așa nu mă crede că el n-a observat atunci când am luat skin-ul ăla. Zi tu că am început să mă Rocking the Gucci by you unde ai tu, Betel? De unde e tu ăla, mă? De undeva, nu vreau să spun. L-am învățat, bro, dar nu mai ești așa. Oh, it's all love. You need to leave. Eu ți fac ăsta, adică sunt intrat. Ultima ta lui mi se pare bună. What? Have humans, have fly. All fabulous. O măi, Laurareș, n-ai... Nu cred că ai dat pe lângă, bă. Du-te pe împuțit. Oh, honey. Oricum n-are ce să facă. Și cele mai bune skin-uri versus Angelo sunt praf. Mă, bea bere. Mor, mă, bea bere. Da, și vreau și eu să încerc un meci cu Angelo. Rocking the bougie by you aesthetic.
Pentru că Angelo e foarte OP pe Knockout. Uite, joacă tu cu Angelo. Joc eu cu asta. Bro, dar știi ce tare? Pentru că dacă Charge-ul lui e foarte bună. Oh, I won't fight, but I will buzz. Bă, când își face charge-ul, cad norii pe pământ. Bro, da, vreau să spun ceva, dar tu știi că eu aș vrea ca Angelo să aibă hypercharge. Știu, și hypercharge-ul lui gen să controleze persoanele. Da, adică gen să le pupe, gen să fie iubitor și gen gen să controleze persoanele. Eu ți-am zis, eu sunt praf, Edgar e foarte praf pe harta asta. Am dat habar n-ai să joci cu Angelo. Bro, eu nu te mai las cu Angelo dacă joci așa noob. El. E foarte noob cu Angelo. E foarte mega noob cu Angelo. Nu. La. Bă, nervosul. Hai că am putere. Dar știi că dar știi că dacă pui puterea sub tine, gen tragi cu săgeți veninoase? Big yikes. Și mi se pare destul de... Bro, mi s-a bubuit! Nu mai pot să mai fac nimic! Mi s-a bubuit! Nu mai am o putere mișca! Ce bubuit, că ai zis Can't mi believe I have to do this. s-a bubuit. Oh, boo, some drama, Hai să s-a bubuit. some drama, Da, ca să mi se pare că s-a bubuit. Eu am auzit, mi s-a bubuit. Luați-vă skin-ul de la Rari și luați tu el. Take a deep breath. And fly. Rămâneți Looking for a snack. Bă, Cojo nu prea face nimic cu 8-bit. Adevărat. Bro, dar tu știi că efectiv în Knockout, efectiv Patrick nu face mai nimic. Da, doar eu cu tine. Deci Patrick moare instantaneu în meciuri. Da, știu. Frate, deși el are ca mine, mă gândeam că are mai multe, că se joacă de mai mult timp. Are mai puține trofei ca mine, mă jur eu. Ba da. Ba da, tu câte ai? 1900 și ceva. El are... Eu am 4000. Na. Bro, dar n-am avut ce să fac, că trăgea și tu. Cojo, nu te mai da mare, că eu am mai multe, am 4000. Bro, s-a distrus toate brașurile, bravo lui. Da, și tu nu faci mai nimic. Da, dar măcar am avut o idee bună. Nu prea e bună. Adevărat, vedeți că mai e doar ăla. Care mă cam enervează. Scuze că zic așa, dar nimeni nu-i bun pe idei. Nimeni nu-i bun pe idei. Ba da. Ba da. Eu sunt foarte bun pe idei. Bine, tu nu prea ești așa, dar eu sunt cel mai mult. Eu sunt al doilea iar așa e. A, nu ai nicio idee în cap, nu te spăra. Doar, vedeți că acum o să mor pe... Mi se blocase cel mai rău. Eu trebuie să eu dacă mă duc lângă el, e jale pârjale. Uite, știu că e aici. Toxic Tears by Angelo. Bun. Boo-hoo. Dry your tears, honey. Angelo e prea OP. Eu ți-am zis că eu joc foarte bine I cu will Angelo. buzz. Știi de unde am luat ăsta așa ăla? Uite de unde l-am luat. De la Ranked. Time to spill the tea. Out of my way, jabroni. Să așa, da, tu ai 3 skin-uri de level 9. Ai, păi
tu de-aia nu prea ai rank, pentru că trebuie să ai 3 skin-uri de level 9. Uite, Patrick poți să dea, e bun! Snack. Dar că Sasha nu are 3 skin-uri cu level 9, are doar 1. Uite, eu și cu Patrick avem. Tu nu prea... Dar trebuie să ai 3. Trebuie să ai 3, bro. Nu, trebuie să ai 3. Uite, eu l-am pe Nita, Holt și Darly. Sasha la... Doamne, Patrick l-are pe Darly, M și Bull. Și tu l-ai doar pe Mico de level 9. Tu știi cât ține videoclip? Deci noi am filmat 50 de minute. Hai, lasă, hai să jucăm tot knockout. E ok knockout-ul. Angelo. Deci îmi iau acum cel mai spamagin. Rari, dă-mi un suggest brown. Ok. Am încredere. Am încredere în tine, am încredere. Oh, I I'm won't only here for the bite, but I trophies. will buzz. Rariș, eu cu tine facem echipă bună, deoarece tu te duci pe ei, Mamă. Oh, I won't te bite, duci pe... but Deci I will Rariș, tu buzz. te duci pe ei și eu îți dau heal. Nu, eu trebuie să trag de la îndepărtare pentru că știi ce nașpa la asta? Pentru că el nu își poate regenera gen când trage. Regenerează doar când stau, normal. Și asta nu, asta e. Eu îți dau heal. Da, știu. Moară-l pe el primul, că ăla ne face praf pe toți. Nu, fugi. Nu te bate. Vino mai aici, Doamne, fugi atâta. No, asta moare. Am la bătaie. El să bate, n-am ce să-i fac de la apropiere, doar de la îndepărtare. O să-i trag și eu. Da. Bine, el o să se ascundă. Da, știu, pentru că e pipilou. Bun. Eu pot să merg pe apă, deci nu e ce. Ba nou. A, mai e doar el primul? Eu credeam că mai e și Darly. Nu pe Darly. Am omorât eu. Nu, n-am avut ce să-i fac, bro. Trebuia să fug ultimata. Prost rău. Am dat cu pipilul Darly. Ia-te-am ploaie. De pâla. L-am lăsat foarte Cojo, nu te spera. Tu n-ai prea făcut nimic. Așa Love struck. aproape să-l bate. Uite, poate Rariș care e Slabe, șase. L-am omorât pe Darly din, cred că vreo 2 lovituri. Take a deep breath. Dacă, de exemplu, tu l-ai pe Nita, nu-l omorești. Ba da. Ba da. Cojo, nu te spera. Dar nu te mai da mare, că nu ești. În primul rând, nici nu mai da mare. No, you didn't. Nu, dar N-am să-i fac lui primul, invincibil. N-am să-i fac. Mie trebuie dăm 1v1. Dăm 1v1. 1v1, ok. Dați toți live, ca să vă pot da invite. Hai să jucăm un knockout, doamne, nu knockout, solo showdown. Solo. Ieșiți din party amândoi. Ieșiți din party ca să vă dau eu invite. Așa, te dau lui Patrick. Și dau și lui Sasha. Așa. stați puțin să-mi bag și un skin. Go. Eu am ales. Eu nu l-am ales, dar... Cred că știi deja pe cine. Pe Angelo. Exactly.
Te știu, frate. O să muriți. Cine era pe grec cu păr pe el? Na, nu o să murim. Ai uitat că am ultimata. Și tu ai uitat că i-am pus fără să vreau cu boți. Bro, cred că o să-l bată boții pe... Cred că o să-l bată boții pe Patrick. L-am omorât pe un bot. Ei zi să bați boții, zi tu că nu. Am găsit, e la mine un Frankenstein. Mă. Bine. Cojo va fi bătut de bine. Uite, îl văd pe Sasha. Nu! Fly, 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 fly! Bam! Bam! Breathe in the awesomeness. Oh, Te-am honey. făcut! Da, dar runda viitoare te rog nu mai pune. Urmă nu simplu, nu mai contează. Away. Bă, Rareș, nu te spera. Bă, Cojo. N-am avut ce să-i fac, avea 10. Cojo, poți, Rareș, poți, Cojo, nu te spera. Da, bă, tot un bot. Bă, frate, dar tu l-ai bătea pe... Cum vrei să-i fac ceva lui Frank, dacă Frank, chiar dacă e bot, fac ceva lui Frank versus Morty. Cum vrei să-l bați? E ușor, el când dă stă pe loc. Tu ai timp să fugi. Rareș spune fără boți. A, da, chiar stai că am uitat. Cojo, tu ai timp să fugi de el, că el când dă stă pe loc. Și n-are cum să se miște. Tu nu poți să fugi, tu poți să fugi de el, ușor. Stai un pic, că trebuie cățelul în sufragerie. Ați ghicit ce skin mi-am luat? Știu. Ce skin? Un pipileu. Au, mă, nu mă mușca, mă. Bă, dar voiam să mă joc să-mi Fortnite. Dar ți Rareș. Nu să te joci Fortnite. Nimeni n-are, eu stau acum și mă chinui să intru, dar nu merge. Am Rareș, dă-i ready. Stai un pic că trebuie să fac ceva cu cățelul meu care e murit. Are ceva cu camera mea. Nu mă lasă în pace. L-am calțit un pic. Op! Gata! A venit pipilăul de nu calțit. Ghiți pe cine mi l-am luat. Pe Angelo. Greșit. Ha mă, Cojo, dacă nu-l bați, fă Rareș. Ha mă, frate, dacă nu poți. Ce de poți de viață. M-am văzut amândoi prea easy. Prea easy. Vrei să vezi odată easy? Vrei să vezi easy? Da, vreau să văd. Vedeți că mi-am schimbat brawlerul. Ca să știți, haide, dați ready. Mi-am luat unul cu hypercharge. Haide, dați ready. Sunteți pe... Dă ready, Patrick, că te bat. O să vezi tu, Rareș, easy. Easy ești tu. Doamne, sărite cum s-a auzit. Nu știi că trag. Mamă, stai să da. Nu puteai să fii
Dar de ce ești așa rău cu mine? Pentru că tu ce mi-ai zis? Ai zis că nu mai vrei să vorbești cu Raricel. Și eu mai voiam să vorbesc cu el. Bă, mincinosule. Bă, I believe you got owned. tu ai zis că nu mai vrei să fii prieten cu Rareș. Că nu știu ce. Too bad, man. Și după aia eu am zis ok. Da, mă rog, partea a doua. Dar Sasha, tu spune și tu ai fost rău cu mine. Dați ready! Mă rog. Și Sasha, tu Este cel mai mare. Sasha, poți să te umorizi și Sasha. Doamne. Da, și ce are? Eu te fac praf de la îndepărtare. E jale. Bam. Am pus cele mai bune puteri. Nici cu ajută din gură, că te omor eu. Stai, Rareșul ăla. Ok. Ok. Amenințarea lui. Să-ți plătești factura la curent. Hai să văd cine câștigă. Care s-ar putea să câștige Sasha. Nu, eu nu dau. Vă las pe voi să vă băteți. Nu dați-mi mine, bro, eu nu dau în voi. Mamă, dar nu mai e Patrick cu Dărni. Eu în locul lui eu mă duceam pe tine. Sincer. Hai, dă-i. Bun. Dar nu mai minți, Daryl e bună, dar nu știi tu să joci cu el. Uite puțin, eu l-am bătut pe Sasha cu Poco. Efectiv, l-am bătut pe Sasha cu Poco. Bă, Cojo, nu mai zi nimica de Cojo. Cojo zice că n-are skin-uri bune, are cele mai bune skin-uri. Ba, nu. Ba nu, hai Sasha, Sasha. Bro, toată lumea are skin-uri bune. Eu am cele mai bune skin-uri dintre toți. Dar nu contează asta, contează cum joci cu ele. Știu, Cojo nu știe să se joace cu skin-urile. Păi dar nu, dacă te joci de mai mult timp ca disperatul. Eu te-aveam început să mă joc când am început să mă joc Rare. Nu știu, nu mă întreba. Prima dată când m-am jucat, Ron a fost cu That was sketchy. Nu. I am so done. E-te căcat. Sasha, să mă joc mai mult. Vrei să fiu